Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face supă cremă de roșii. Pentru preparare avem nevoie de următoarele ingrediente. 2 kg de roșii coapte bine, curățate de coajă și tocate în cuburi. O ceapă tocată în cuburi, un ardei capia tocat în cuburi, o rădăcină de țelină tocată în cuburi, o rădăcină de pătrunjel tăiat rondele, un morcov tăiat rondele, 4 căței de usturoi tăiați rondele, o linguriță cu busuioc uscat, 50 de ml de ulei de măsline, sare și piper. Punem uleiul într-o tigaie încăpătoare și așteptăm să încingă. Apoi punem ceapa, morcovul, țelina, pătrunjelul și ardeiul. Și le lăsăm pe foc pentru 5 minute, amestecând din când în când. După cele 5 minute adăugăm și usturoiul. Punem sare, piper proaspăt măcinat, și mai lăsăm 2 minute amestecând din când în când. Luăm tigaia de pe foc și în locul ei punem o oală în care am pus 1 litru cu apă. În ea punem legumele călite puțin. Le lăsăm să fiarbă pentru 15 minute. După cele 15 minute adăugăm roșiile. Mai punem 500 de ml de apă, punem și busuiocul, amestecăm puțin, acoperim și mai lăsăm să fiarbă 30 de minute din momentul în care dă primul clopot. După ce au fiert legumele, mergem să le pasăm. Am pasat bine toate legumele. Acum mai adăugăm sare și piper dacă mai trebuie. Supa cremă de roșii este gata. Această combinație aromată este perfectă pentru o cină rapidă sau pentru a impresiona invitații la masă. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră.